revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și dacă toți suntem în luna iubirii, să abordăm puțin și iubirea. Ne place să iubim, să fim iubiți, ne place mai ales să fim îndrăgostiți. Ce se întâmplă când credem că suntem într-o poveste de iubire, dar de fapt nu suntem? Ce poate să fie? O relație cu o persoană disarmonică, o persoană care suferă de psihopatie. Pentru că cu cât nevoia noastră de iubire și sentimentul de că nu merităm, suntem unworthy, nu merităm iubire sau atenție, cu atât mai mult suntem predispuși la o relație toxică, o relație cu o persoană disarmonică. Deși există foarte multe variante în care se spune că dacă ești o persoană normală, o persoană echilibrată, nu atragi persoane disarmonice, psihopați, sau nu intri în relații cu psihopați, nu este chiar așa. Cum spuneam mai devreme, toți ne dorim iubire și ne place iubirea, lucru care nu este deloc rău. De asemenea, nu este o vulnerabilitate. Normal că psihopatia, în dezvoltarea ei disarmonică, atunci când empatia lipsește și când o persoană nu reușește să simtă din partea celorlalți iubire, nu reușește să se umple cu ea, ci dimpotrivă mintea se umple de tot felul de scenarii, de posibil pericol până la urmă, pentru că asta trăiește personalitatea disarmonică, trăiește insecuritate și nesiguranță, oscilație emoțională. Deși cognitiv nu sunt probleme, la nivel uzual, în mare vorbind, adică nu se pune problema unui IQ scăzut, ci problema sunt modul în care percepe lumea, în care percepe relațiile, în care percepe impactul pe care îl au ceilalți și în care se percepe pe sine în această lume. Psihopatul simte că este ceva în neregulă cu el și că nu este la fel cu ceilalți oameni, doar că impulsivitatea sa, emoționalitatea sa sunt foarte mari și îi întunecă judecata, cum se spune în mod popular. Adică îi schimbă modul de a înțelege ceea ce ceilalți fac către el. Psihopatul face acest lucru pentru că lipsa de empatie pune o barieră între el și ceilalți și atunci ceea ce vine de la ceilalți către el, deși are foarte mare nevoie, este în același timp periculos. Veți auzi frecvent te urăsc pentru că te iubesc atât de mult sau faptul că mă iubești este un pericol pentru mine și prefer să nu o faci. Aici apare problema, pentru că nevoia este foarte mare, iar această nevoie de iubire stimulează potențialele victime să ofere foarte mult, foarte mult. Îi e frică că nu poate fi iubit sau iubită. Iubim mai mult, dăm mai multe dovezi, suntem tot timpul acolo, insistăm cu iubirea, sufocăm cu iubirea. Sufocăm cu iubirea o persoană care nu poate primi iubire, pentru că lipsa de empatie presupune totodată incapacitatea de a primi iubire. Are nevoie să primească, este incapabil să o primească. Nu poate. Și ca atare încep aceste jocuri în care ambii sunt dezamăgiți și ambii suferă. Vorbim astăzi despre dependența de iubire. Sunt persoane care sunt dependente de a primi iubire. Iubirea și nu iubirea
în deplinătatea ei, nu iubirea sănătoasă, ci mai precis îndrăgostirea, extazul, euforia, senzația aceea minunată de fluturi în stomac, când toată lumea este roz și totul este frumos, energia, dinamismul pe care le oferă, produc dependență persoanelor care nu au capacitatea de a primi iubire. Persoanele așa numite dependente de iubire sunt acele persoane care caută în permanență îndrăgostirea. Veșnic sunt într-o cucerire. Nu este o cucerire malefică, cum este în cazul narcisicului sau al psihopatului. Nu este o cucerire menită să distrugă, ci este exact acel comportament compulsiv al adicției în care trebuie să primesc ca să simt senzația. Cuceresc în permanență, sunt dintr-o relație în cealaltă, nu au strategia cuceririi, sunt impulsivi, sunt determinați în a fi îndrăgostiți, pot fi și femei și bărbați, deși din punct de vedere statistic, majoritatea cercetărilor au evidențiat că mai mult femeile trăiesc această senzație. Vor să fie iubite, vor să fie în centrul atenției, vor să fie mereu îndrăgostite, mereu gesturi romantice, mereu să fie totul pentru celălalt. Lucru care nu are cum să existe într-o relație normală pe termen lung. Însă, deși aceasta este o caracteristică care se regăsește la foarte multe femei, există și bărbați care manifestă acest lucru. Adicția de iubire, dependența de iubire, de îndrăgostire, este comună și interferează cu psihopatia, pentru că au practic același obiect. Atât narcisicul, care face celebra love bomb, adică are acea strategie de învăluire în care te face să te simți unică, extraordinară, cea mai grozavă de pe planetă și nimeni niciodată nu o să te iubească cum te iubește el sau nu o să te vadă cum te vede el, ei bine, există și posibilitatea în care să-și dorească doar această îndrăgostire, această fantezie. În situația narcisicului, narcisicul face această strategie ca să obțină o mamă conținătoare care să-l iubească necondiționat, ca să poată să se maturizeze emoțional, să se desprindă emoțional, ceea ce n-a reușit în copilărie cu mama originală, biologică. În îndrăgostire sau în îndrăgostirea de iubire sau în dependența de a fi îndrăgostit, este vorba doar despre îndrăgostire, doar despre extaz, doar despre a trăi acea stare. Funcționează practic ca un drog. Persoanele care sunt îndrăgostite de a fi îndrăgostite caută în permanență personaje de care să se îndrăgostească, au deja o fantezie a iubirii absolute, totale, extraordinare, ideale, dar confundă iubirea cu îndrăgostirea. Sunt două lucruri diferite. Îndrăgostirea este ca un foc de paie care emană foarte multă căldură, pornește foarte repede și se stinge foarte repede, în timp ce iubirea este mai degrabă un foc mai mititel și mocnit care durează mai mult timp. Persoanele dependente de iubire nu sunt capabile de intimitate emoțională. Doresc să trăiască această senzație, după cum spuneam, care funcționează ca un drog. Eliberarea de hormoni, de oxitocină, de dopamină este extraordinară, le hrănește foarte mult, le interesează foarte mult. Însă, când focul de paie s-a liniștit și ar trebui, în mod normal, să intre într-o relație de intimitate emoțională, devin irascibile, devin nervoase și pornesc într-o altă căutare a unui alt partener sau parteneră.
Psihopatia, dependența nu sunt limitate de genul sexual. Nu preponderent bărbații sunt sau preponderent femeile sunt psihopați sau cu dependență sexuală, dependență emoțională, dependență de iubire. Se poate întâmpla să fie și bărbat și femeie deopotrivă. Ceea ce este important este să facem diferența între îndrăgostire și iubire. Pentru că persoanele acestea care sunt dependente de îndrăgostire caută, pe lângă senzație, caută comportamentele tipice de curtare și le confundă cu iubirea. Există posibilitatea să nu existe un contact între cele două persoane, între persoana dependentă de îndrăgostire și persoana obiect al îndrăgostirii. Persoana dependentă de îndrăgostire are fantezia deja gata făcută și caută personajul potrivit, caracterul de film, de joc, personajul care să se potrivească pe povestea sa. Nu contează dacă acel partener sau parteneră consimte la această fantezie sau nu. Deseori și de cele mai multe ori, cele mai mici și banale gesturi sunt interpretate ca și dovezi de iubire. Dacă se întâlnesc frecvent la locul de muncă sau în stația de autobuz și își zâmbesc de fiecare dată sau pur și simplu persoana, obiect, caracter, personaj al poveștii de îndrăgostire investită este acolo, persoana dependentă de îndrăgostire va considera că este un gest de iubire. De asemenea, persoanele îndrăgostite de iubire sunt acele persoane extrem de ofertante, sunt acei people pleaseri, oamenii care le fac pe plac celorlalți cu totul. Orice ar spune, orice ar cere, partenerul sau partenera ei fac, își încalcă principiile, valorile, renunță la ei înșiși, dau orice, fac orice, doar ca să existe povestea de îndrăgostire. Când povestea de îndrăgostire se termină sau focul de paie se duce către a mocni, devin dintr-o dată neinteresați, nu mai este aceeași dinamică, nu se mai hrănesc, nu mai pot rezista acolo, devin nemulțumiți, devin critici, pleacă, înșală pentru că trebuie să găsească o nouă poveste de îndrăgostire, o nouă fantezie de iubire în care să creadă și să se ducă, să o trăiască realmente. În momentul în care se întâmplă acest lucru, poate vă imaginați că va renunța la povestea originală. Ei bine, nu, pentru că nu poate renunța. Nu poate renunța nici la extaz, la trăirea fantastică a îndrăgostirii, nu poate renunța nici la ceea ce are deja. Deși de cele mai multe ori renunță și renunță într-un mod urât, dur, poate dureros pentru partenerul care nu știe ce se întâmplă, în realitate, de cele mai multe ori nu renunță, merge în paralel cu ambele povești. Și există posibilitatea, și de multe ori așa se întâmplă, ca și a doua poveste de îndrăgostire să se mai potolească focul un pic, să se limiteze pasiunea aceea extraordinară și să mai apară și a treia poveste de îndrăgostire. Pentru că asta înseamnă adicție de îndrăgostire, asta înseamnă dependent de iubire, în permanență trebuie să fie într-un joc de seducție, în permanență trebuie să fie într-o poveste de îndrăgostire, în permanență trebuie să simtă acea senzație exaltantă de îndrăgostire. Nu poate să stea singur sau singură, nu poate să accepte timp cu sine. Sine nu există decât în relație, decât în îndrăgostire. Astfel de persoane, când rămân singure sau sunt abandonate, părăsite,
trăiesc un enorm disconfort, o agitație și o nemulțumire, o autocritică, gânduri obsesive, negative, care vin în permanență și spun nu ești bun de nimic, nu te vrea nimeni, nu meriți atenție, pe care speră din tot sufletul să le potolească prin atenția unei alte persoane. Astfel de persoane trăiesc în interiorul lor nevoia de a scoate din ei, de a alunga acele gânduri și de a scoate din ei toată această pasiune și a o investi în cineva. În absența unei persoane de care să se îndrăgostească, trăiesc o adevărată suferință și o adevărată spaimă a singurătății, pentru că ei nu există în afara îndrăgostirii și așteaptă acea jumătate care trebuie să vină și să-i aducă dragostea, iubirea, îndrăgostirea, să-i aducă perpetu acel foc, să-i aducă siguranță, confort și stabilitate. Astfel de persoane sunt convinse că vor fi părăsite și atunci părăsesc, pentru că îndrăgostirea este frumoasă, dar știu că nu pot face mai mult decât atât. Știu că nu pot susține o relație echilibrată pe termen lung de intimitate emoțională. Intimitatea emoțională îi sperie. Este amenințător, este periculos, pentru că oricine se apropie emoțional și trece acea barieră de îndrăgostire va descoperi că ei în interiorul lor sunt goi, nu au iubire, nu sunt oameni extraordinari, nu sunt minunați, dar ei sunt îndrăgostiți de a fi priviți ca un om îndrăgostit. Sunt îndrăgostiți și depind, sunt dependenți de a fi văzuți ca niște oameni capabili. Sunt dependenți de a fi văzuți ca niște oameni de dorit, de iubit. Este singurul lucru care le dă sens. Astfel de persoane trăiesc și sensul vieții lor este să trăiască prin iubirea celorlalți. Veți auzi deseori din perspectiva acestor persoane spunând: vreau să văd cum mă vezi, vreau să știu cum mă vezi, ce crezi despre mine, cine sunt eu în ochii tăi, cum mă vezi tu? Și se îndrăgostesc de imaginea pe care celălalt le oferă. Sunt așa numiți oameni jumătăți, adică ei așteaptă o altă jumătate care să vină să împlinească. Fără acea jumătate ei nu există. Iar jumătatea aceea, practic, nu contează, trebuie doar să fie acolo. Să fie acolo într-o perpetuă îndrăgostire, să aibă gesturi de curtare în permanență, iar asta să fie toată relația. Nu există atașament, nu există continuitate, nu există stabilitate, există doar pasiune și există pulsiune. Și dacă într-o zi lucrurile poate nu merg chiar așa bine, panica este atât de mare încât trebuie urgent să găsească pe altcineva care să susțină visul îndrăgostirii. Și după aceea se va mai întoarce din nou doar ca să verifice dacă mai există pasiunea îndrăgostirii. Pentru că doar pasiunea îndrăgostirii există. De aceea am făcut paralela cu psihopatia, pentru că psihopatia, neavând capacitate de empatie, tot ceea ce face este să ofere persoanei victime această iluzie a îndrăgostirii perfecte, nefiind capabil să investească sentimente de iubire sau sentimente de dragoste reală. Aș vrea cumva să clarific că nu există dragoste aici. Psihopatia nu este capabilă de iubire, ci doar de îndrăgostire și mai mult decât atât e capabilă doar de fantasma îndrăgostirii. Persoana dependentă de iubire nu este capabilă de iubire, ci doar de îndrăgostire. Vor fi oameni care spun:
Cea mai lungă relație a mea a fost 3 luni de zile, dar în rest am avut foarte multe relații. Păi relații de 2 săptămâni, relații de o lună, relații fantasmatice în care nu s-au întâlnit niciodată și doar își vorbesc sau doar a văzut-o în stația de autobuz sau doar și-a creat imaginea perfectă a ei pe imaginea unei alte persoane pe care a văzut-o conjunctural într-o situație anume, iar de atunci n-am mai văzut-o deloc. Despre această adicția iubirii, dependența de iubire, dependența de îndrăgostire, pentru că totul are sens doar pe impulsivitate și totul este doar despre visul îndrăgostirii. Confuzia dintre iubire și comportamentul de îndrăgostire conduce la comportamente bizare la un punct. Persoana care este dependentă de iubire este acel dependent care trebuie să primească. Iar dependentul nu poate să-și ofere sieși hrana emoțională și atunci așteaptă și caută și cere în permanență de la alții să-i aducă. În dependența de iubire, ceea ce așteaptă dependentul de iubire este să primească iubire. Cât timp confuzia este între iubire și îndrăgostire, orice primește de la celălalt este o dovadă de iubire. Ne-am întâlnit întâmplător undeva, asta înseamnă că am fost predestinați și noi ne-am îndrăgostit și împărtășim o iubire extraordinară. Te-am văzut undeva, asta înseamnă că drumurile ni s-au intersectat și dragostea noastră există și ne vom iubi pentru totdeauna. Am dat acum niște exemple exagerate, uneori se întâmplă mai subtil decât atât. Pentru că, în general, persoanele care sunt dependente de iubire nu au o adicție atât de pronunțată sau de evidentă ca celelalte adicții. De exemplu, dependența de droguri este evidentă printr-o anumită simptomatologie. Sunt ochii colorați sau sticloși, există anumite reacții somatice, biologice. Pe când în dependența de iubire, lucrurile acestea nu se văd. Persoana funcționează absolut normal, are relații sociale, are relații la locul de muncă, este cu o coerență, cu o stabilitate în comportament, nu are comportamente bizare, până la momentul la care găsește persoana de care să se îndrăgostească. Iar comportamentele care vor fi negative, care vor conduce către efecte negative, sunt doar față de persoana de care se îndrăgostește. Ca de exemplu hărțuirea sau abuzul. Se îndrăgostește de cineva conjunctural în stația de autobuz, urmărește persoana respectivă și pe parcursul zilelor care urmează, chiar dacă păstrează distanța, urmărește în continuare persoana respectivă, apoi scade distanța, se apropie, ia contact, forțează contactul și insistă foarte mult, din nou și din nou. Iar orice face persoana respectivă reprezintă un gest de iubire față de sine. Tocmai de aceea este periculoasă această adicție, pentru că persoanele care suferă de această adicție nu se pot opri, devine o obsesie, iar hărțuirea este bazată pe această obsesie. Și hărțuirea este doar un exemplu din câte lucruri pot să facă și fac. Persoana adictivă nu doar că hărțuiește, dar este și foarte demanding, cere foarte mult, este foarte absurdă în cerințe, cere totul, cere fuziune, cere să existe unul prin celălalt, pentru că fiind jumătate, are nevoie să se simtă întreagă. Atât timp cât există această poveste de îndrăgostire și partenerul sau partenera consimte într-un fel sau altul, persoana dependentă de iubire devine vie,
simte că trăiește, devine extatică, face lucruri, foarte multe lucruri, renunță la principiile și valorile sale pentru partenerul său, îi oferă orice. Practic, partenerul poate să-i ceară orice lucru absurd că îl face în numele iubirii. Poate sacrifica chiar orice, cum sunt, de exemplu, mamele care își abandonează copiii ca să plece în cu totul altă parte, fără nicio legătură cu copiii, doar cu un partener nou în numele iubirii. Sunt aceste comportamente cele care sunt încadrate negative cu potențial dramatic în ideea că adicția este un comportament oarecum dramatic, pentru că produce efecte dramatice, produce efecte negative. Dacă doar ne-ar plăcea să fim îndrăgostiți și ne îndrăgostim și trăim o poveste frumoasă de iubire, nu este nimic în neregulă, este chiar de dorit. Pe de altă parte, atât timp cât nu putem trăi fără senzația de îndrăgostire și cât timp o îndrăgostire nu se transformă într-o iubire stabilă și sănătoasă, nu are cum să conducă într-un punct bun. Îndrăgostirea trebuie să fie perpetuă la aceste persoane. Iar ca să poți să păstrezi o îndrăgostire perpetuă, înseamnă să renunți la iubire, înseamnă să renunți la stabilitate și la coerență, pentru că nu poți să fii în permanență într-un extaz total, pentru că extazul consumă resurse. Și pentru că o viață reală, echilibrată, presupune și responsabilități, presupune și liniște, presupune și ritualuri și obișnuințe, nu doar o îndrăgostire perpetuă, pentru că îndrăgostirea este până la urmă un comportament exagerat, nu? Facem lucruri pe care în mod obișnuit nu le facem și nu ne putem transforma viața într-o obișnuință a exagerării. Dar persoana care nu are empatie, persoana care înlocuiește realitatea cu fantezia îndrăgostirii, poate și de asemenea poate să fie foarte nemulțumită și foarte agresivă atunci când nu primește acest lucru. Persoanele dependente de îndrăgostire sunt persoanele care înșeală cel mai mult. Departe de mine de a spune că toate persoanele care înșeală sunt dependente de îndrăgostire, nu. Este cu totul altă discuție și un cu totul alt subiect acesta. Însă, persoanele care sunt dependente de îndrăgostire niciodată nu vor păstra în viața lor o relație stabilă, coerentă, pe termen lung și să excludă îndrăgostirea, pentru că nu pot trăi așa. Este extrem de frustrant, de limitant, de constrângător, de nemulțumitor. Până la urmă suferă pentru că au avut și au pierdut. Au avut îndrăgostire și nu mai au, și ca orice senzație extatică o vrea din nou și ca orice dependență nu se poate opri, este obsesivă, este compulsivă și atunci trebuie să o caute din nou. Iar fantasma îndrăgostirii rămâne și rulează și imediat cum a ieșit dintr-o relație, intră în alta, imediat cum și-a pierdut interesul pentru îndrăgostire sau i-a trecut îndrăgostirea, caută pe altcineva, iar căutarea nu este lungă. Oricine este acolo, oricine vrea iubire, oricine își dorește să fie îndrăgostit. Tuturor ne place să fim îndrăgostiți. Tocmai de aceea, psihopatul a învățat să folosească această vulnerabilitate umană în favoarea sa. Psihopatul folosește îndrăgostirea ca să-și atingă scopuri precise și clare, iar în momentul în care le-a atins, în mod special, dominarea și controlul, când le-a atins, i-a trecut îndrăgostirea și nu-i mai trebuie,
Narcisicul folosește această metodă pentru a-și rezolva o problemă a sa, pentru că în fantasma îndrăgostirii la narcisic totul este despre narcisic. El trebuie să trăiască acest lucru. În obsesiv-compulsiv trebuie să existe cineva, trebuie să am un partener, partenerul meu trebuie să fie perfect, trebuie să fie exact așa cum cred eu că trebuie să fie. Se îndrăgostește și în momentul în care vede că partenerul nu este acea persoană idealizată, îi trece. Nevoia de iubire, iubirea, dorința de a fi îndrăgostit, plăcerea de a fi îndrăgostit, au fost și vor fi speculate de persoanele toxice, de personalitățile dezarmonice, de psihopatie, întotdeauna, pentru că pentru ei este supraviețuire. Nu au nimic altceva. Este singurul lucru care le umple sufletul cu altceva decât furie și ură sau astupă cel puțin acel vid imens, acea goliciune interioară și singurătate dureroasă. Însă, normalitatea presupune și îndrăgostire și iubire și poate fi reactualizată și îndrăgostirea periodic, dar ca toate lucrurile bune trebuie să fie în doze mici, iar echilibrul face diferența dacă relația este sănătoasă pentru ambii parteneri sau nu. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.